Anul trecut, inspectorii Registrului Autoromân au controlat în trafic, din punct de vedere tehnic, numai puțin de 75.600 de vehicule la nivelul întregii țări. În urma controalelor s-a constatat că 46,39% dintre mașini au avut deficiențe tehnice majore și sau periculoase și au fost declarate neconforme. Cele mai multe neconformități au fost constatate la instalația electrică de iluminare, semnalizare și auxiliar, 28,64%, la punți, jante, anvelope și suspensie. De asemenea, 25% dintre mașinile verificate au înregistrat probleme în ceea ce privește emisiile poluante. Totodată, în urma controalelor mixte desfășurate de RAR și Poliția Rutieră pe parcursul anului 2021, au fost aplicate peste 26.000 de sancțiuni, au fost retrase 21.760 de certificate de înmatriculare și au fost imobilizate 279 de vehicule și 386 ITP-uri au fost anulate. Reprezentanțele Registrului Autoromân din toate județele au eliberat în anul 2021 un număr de 687.105 cărți de identitate pentru vehicule. Dintre acestea, aproximativ 500.000 au fost eliberate pentru autovehicule second-hand. O mașină din 5 a fost respinsă la verificarea inițială efectuată anul trecut de RAR. Cele mai frecvente motive pentru care au fost respinse mașinile au fost neconformitățile constatate la sistemul de frânare sau la echipamente electrice.